Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, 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 aleluia. Prin adâncul înțelepciunii, cu iubirea de oameni toate lechivenite. Și ceea ce este de folos, tuturor le dăruiesc. O, nule, ziditorule, odihnește, Doamne, și sufletele adormiților robilor Tăi. Înspre Tine, nădejdea și-a bun, Făcătorul și ziditorul și Dumnezeul nostru. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe Tine zici, limante avem și rugătoare bine primită către Dumnezeu, pe care ne l-ai născut născătoare de Dumnezeu, nenuntită a credincioșilor mântuire. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, rugăm-ne, Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru odihna sufletelor adormiților robilor lui Dumnezeu, eroi, ostași și luptători români din toate timpurile și din toate locurile, căzuți pe câmpurile de luptă în lagăre și în închisori pentru apărarea patriei și a dreptei credințe strămoșești, pentru întregirea neamului, pentru libertatea și demnitatea poporului român și pe cei căzuți în cele două războaie mondiale și pe cei căzuți în Revoluția din 1989 și pe robii Dumnezeu Fănel, Dumitru Stancu, Vasile Aurel, Gheorghe, Virginia, Victor, Marcel, Geru, Alexandru, Natalița, George, Gheorghe, Emilia, Maria, Manole, Ioan, cu tot neamul lor cel adormit și pentru casele sertelor, toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluie! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletele lor unde drepții se odihnesc, mila lui Dumnezeu, împărăția cerului și iertarea păcatelor lor, de la Hristos, Împăratul cel fără de moarte și Dumnezeul nostru, să cerem Domnului să ne rugăm. Doamne, Doamne, miluie, miluiește. Dumnezeul duhurilor și a tot trupul care ai călcat moartea și pe diavolul ai surpat și ai drept viața lumii Tale, însuți, Doamne, odihnește și sufletele adormiților robilor Tăi ce s-au pomenit. În loc luminat, în locul verdeață, în loc de odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinul. Și orice greșeală au săvârșit ei cu cuvântul, cu lucru sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă-i pe ei, Dumnezeu, Dumnezeu să iei. Că nu este om care să fie viu și să nu greșească, numai Tu singur ești fără de păcat. Dreptatea Ta este dreptate în viac și cuvântul Tău este adevărul. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Că Tu ești învierea și viața și odihna adormiților robilor Tăi ce s-au pomenit, Hristoase Dumnezeul nostru, și Ție slavă înălțăm împreună și Celui fără de început al Tău, Părinte, și Preasfântului și Bunului și de viață Făcătorului Tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
cu sfinții odihnește Hristoase, sufletele adormiților robilor tăi, unde nu este durere, nici întristare, nici suspin, ci viață fără de sfârșit. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Da, cuvioase, Părinte, binecuvintează! Cel ce a înviat din morți, Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacurate, Maicii sale, ale Sfinților, măriților, întru tot, lăudaților, apostoli, ale Sfântului și dreptului Lazar, cel înviat a patra zi din morți și pentru ale tuturor Sfinților, sufletele robilor să-i mutați la noi în corturile drepților, să-i așeze. Amin. În sânul lui Avram să-i odihnească. Amin. Cu drepții să-i numere iar pe noi, să ne miluiască ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Într-o fericită adormire veșnică, odihnă de Doamne, robilor tăi pomeniți de călor veșnică, pomenire. Veșnică, jelefă lor veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire, pomenirea lor din veac în veac și din neam în neam, jelefă lor veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Stropim o vei cu Iisus și vei curăți spălame vei și mai vărtău de frumare și mai vărtău. Stropim o vei cu Iisus și vei curăți spălame vei și mai vărtău. Care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește cel viclean. Hristoase, Dumnezeul nostru, binecuvintează mâncarea, băutura și toate câte se vor mai împărți pentru adormitul robul Tău, fănel cu tot neamul lui cel adormit. Că sfânte și pe toate le sfințești și ție slavă, înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Amin. Dumnezeu să-L ierte. Suntem astăzi prezenți, ca în fiecare an, pe data de 22 decembrie, pentru comemorarea victimelor de la Revoluția din 22 decembrie 1989. Este un prilej de a le ține vie memoria celor care, iată, au făcut jertfa supremă pentru ca noi astăzi să avem o Românie liberă, o Românie democrată, în care să putem face ceea ce ne dorim, să ne putem dezvolta armonios și să avem acea libertate de care toată lumea a vorbit. Este o onoare și o datorie pentru noi cei de astăzi să menținem vie memoria lor, așa cum spun, și mă bucur că aici alături de cei pe care i-am pomenit sunt și urmașii lor și aducem o veșnică recunoștință și astfel putem să ne manifestăm, să le arătăm mulțumirea și să fim un exemplu pentru generațiile viitoare.
să-mi iubesc. Să trăiesc să-L pomeni Dumnezeu să-L iubesc.